Salut! Astăzi vom discuta despre unealta de descriere Horizontal Type Mask Tool și despre efectele Blending Options în Photoshop și cam ce putem face cu ele pe o imagine. Pentru început vom activa această unealtă din setul de unelte de text, Horizontal Type Mask Tool. E o unealtă puțin diferită față de unealta de text clasică, pentru că această unealtă de fapt ne introduce în modul Quick Mask, iar în acest mod de editare, un mod temporar de lucru, putem scrie un anumit text, iar la finalul scrierii textul să devină selecție. Pentru început, mergem în interiorul zonei pe care dorim să scriem, în interiorul imaginii, dăm un click, scriem un cuvânt. Da? Dacă vreau să scriu pe două rânduri, mă duc cu mouse-ul în interiorul editării și dau Enter. Dacă vreau să mai creez apoi diverse, să zic așa, efecte sau să măresc distanța între rânduri, mă duc sus pe bandă orizontală și activez această pictogramă care îmi deschide fereastra paragraf și fereastra caracter și în funcție de dimensiunea literei, eu pot să setez o dimensiune mai mare a distanței între rânduri la leading sau pot să-i dau direct auto și atunci Photoshop-ul va crea el o distanță automată pentru dimensiunea literei. Dacă nu mi se pare potrivită distanța, pentru că este probabil puțin cam mare între cele două rânduri, atunci pot să setez eu o distanță mai mică între ele. După ce am setat distanța, dacă vreau acum să merg și să mut textul ăsta, nu se poate muta direct cu Move Tool, pentru că aș ieși din editarea aceasta temporară, iar selecția sau, mai bine spus, editarea textului nu va mai fi activă. Astfel mergem cu mouse-ul de dedesubtul textului și îl mutăm pur și simplu. Când vom merge de dedesubtul sau deasupra sau de jur împrejurul textului nostru sau layerului nostru temporar, automat unealta de editare se transformă în unealtă de mișcare, de mutare. Observați diferența când mă duc în interiorul textului și pot să selectez ce am nevoie, sau mă duc în exterior și îl mut fără probleme. Tot de aici pot să setez și tipul de aliniere, iar în cazul de față alinierea aș vrea să fie centrată. O centrează nu în funcție de imagine, ci în funcție de cele două cuvinte. Pentru a muta cuvintele mă duc în exterior și mut cele două cuvinte unde mă interesează. La final, dacă nu mai am nevoie de niciun fel de altă modificare de literă sau de distanță între rânduri, atunci pot să ies din editarea acestui text mergând pe Move Tool. Când voi merge pe Move Tool, observați că acele litere, acest text s-a transformat automat în selecție. Observați că în fereastra Layers nu a apărut niciun fel de layer de text, ci este pur și simplu o selecție. Dacă vreau să mut selecția, nu pot merge pe Move Tool pentru că aș decupa practic din interiorul pozei acea zonă și atunci vedeți că rămâne un spațiu alb și nu vrem acest lucru. Revenim cu un pas înapoi și pentru a muta selecția, mergem pe unealtă de selecție, oricare din ele. Și atunci, cu unealtă de selecție, se mai poate muta această selecție pe poza noastră. Dacă vreau să mai măresc puțin selecția sau poate vreau să mai micșorez, deci doar selecția și nu zona care este sub ea, atunci putem merge în meniul Select și bifăm Transform Selection. Și din Transform Selection se mai poate mări sau se mai poate micșora zona activă. La final se apasă Enter sau se bifează acel OK din bara de sus de opțiuni. Acum, pentru a merge mai departe și pentru a folosi efecte din Blending Options, se poate apăsa Copy-Paste, Ctrl-C, Ctrl-V și veți observa că în fereastra Layers, prin copierea unei selecții, selecția va deveni Layer. Deci se va desprinde din background și se va transforma într-un layer de sine stătător, care este identic cu imaginea de sub el pe zonele pe care am dat copy-paste. Acum, pentru a activa efectele respective, mergem în layerul nostru, dăm un click dreapta pe interiorul lui și deschidem fereastra Blending Options. În această fereastră aveți efectele de lucru din Photoshop. Ele se activează dând un click pe numele lor și vedeți că atunci când veți da click-ul, automat
va apare efectul de jur împrejur. Dacă vrem ceva mai mult, putem merge în fiecare efect și putem mări opțiunile acelui efect. Vedeți? Pe măsură ce modific o valoare, automat se modifică și imaginea din spate sau layerul nostru. Dacă vreau să dezactivez un efect, debifez bifa din dreptul lui și layerul va rămâne neatins. Putem merge acum, de exemplu, spre bevel și emboss. Vedeți că acest bevel și emboss creează un efect de volumetrie sau de scoatere în relief a textului. Dacă vrem în cazul de față o dimensiune mai mare, îi dăm o dimensiune mai mare, îi dăm și un size mai mare. Vedeți că pe măsură ce mărim dimensiunea efectului, automat se mărește și interiorul lui. Deci se desprinde mai mult din relief. Putem mai jos, în partea de jos, să modificăm tipul de umbră al efectului. Aici avem un contur sau tipuri de contur. Vedeți că pe măsură ce le activați, ele vor crea diverse efecte, diverse modificări ale conturului. Putem alege oricare din ele. Dacă vreau să fie mai intens sau mai slab, de aici pot să modific opacitatea umbrei conturului. Dacă mi se pare că este prea intens sau prea mare, pot să mă întorc tot timpul înapoi pentru a modifica valorile inițiale. Pot să măresc adâncimea efectului. Dacă vreau să fie mai clar sau vreau să fie mai intens. Dacă vreau să se vadă în mod normal, vedeți că uneori aceste opțiuni de editare nu modifică prea mult imaginea din interior sau layerul, dar acest lucru depinde foarte mult de ce tip de imagine aveți în document, ce tip de layer aveți acolo. Toate lucrează împreună, așa că pentru a găsi cea mai bună valoare trebuie să încercați mai multe opțiuni și în funcție de cea care vă place mai mult să rămâneți pe ea. La final am dat OK și a ieșit acest efect de luciu. Vedeți că dacă ne apropiem de aproape, acest efect se văd foarte, foarte clar pe fiecare literă în parte. Efectele pe care le-am activat le găsiți în fereastra Layers sub layerul 1. Iar Photoshop-ul vă arată aici exact ce efect și cum se numește el. Dacă vreți să nu mai fie niciun fel de efect, se debifează sau se poate arunca direct la coșul de gunoi efectul bevel și emboss.